În primăvara anului 2016, un arhivar de la mănăstirea Putna a descoperit un manuscris vechi de aproape 7 secole, ascuns în peretele unui chili de călugări. Documentul, scris în limba slavonă veche, conținea o practică liturgică complet necunoscută astăzi, slujba specială pentru sufletele copiilor morți înainte de botez. Acest text, păstrat departe de ochii credincioșilor timp de generații întregi, dezvăluie o realitate pe care Biserica Ortodoxă a ales să o păstreze în tăcere, nu din răutate, ci din prudență față de înțelegerea limitată a omului modern despre lumea spirituală. Manuscrisul descrie cu lux de amănunte călătoria sufletului nou născutului, care părăsește trupul fără să fi primit sfânta taină. Aceste pagini, îngălbenite de vreme, vorbesc despre un loc special numit în textul vechi grădina nevinovaților, unde sufletele pure ale pruncilor așteaptă judecata de apoi. Dar ceea ce este cu adevărat șocant nu este existența acestui loc, ci faptul că biserica primelor veacuri avea o viziune complet diferită despre soarta acestor suflete decât cea care ni se predă astăzi de pe amvon. În vara anului 2019, o echipă de arheologi români a descoperit la Sarmizegetusa Regia o placă de bronz cu inscripții dacice care vorbea despre o credință anciană legată de sufletele copiilor. Dacii credeau că pruncii care mor înainte de vârsta de 7 ani nu sunt morți cu adevărat, ci doar adormiți în lumina soarelui, așteptând să fie chemați înapoi în lume prin intermediul unor ritualuri speciale. Această credință păgână a fost condamnată de biserică, dar oare chiar era complet greșită? Documentele descoperite la mănăstirea Voroneț în anul 2020 și unul aruncă o nouă lumină asupra acestei probleme vechi de secole. Un caiet de predici din secolul al XVII-lea, aparținând unui monah necunoscut, descrie cazuri concrete de copii nebotezați ale căror suflete au fost văzute de credincioși evlavioși în visele lor. Acești copii nu se aflau în iad, cum ne spune dogma oficială, și nici în rai, ci într-un loc intermediar, o stare de așteptare plină de lumină și pace. Dar de ce biserica a ales să ascundă aceste informații? De ce credincioșii simpli nu au acces la aceste manuscrise vechi care ar putea aduce alinare milioanelor de părinți care și-au pierdut copiii înainte de botez? Răspunsul se află în teama de a nu tulbura ordinea spirituală stabilită de-a lungul secolelor, teama de a nu deschide ușa unor interpretări greșite ale scripturilor. Înainte de secolul al VI-lea, biserica primară avea o înțelegere mult mai nuanțată despre botez și mântuire. Sfinții părinți ai primelor veacuri creștine vorbeau despre botezul de sânge și botezul de dorință, recunoscând că nu toți cei care mor nebotezați sunt pierduți automat. Copiii, fiind lipsiți de păcat personal, se aflau într-o categorie specială. Ei nu puteau fi condamnați pentru lipsa botezului, deoarece nu aveau capacitatea de a alege între bine și rău. Origen, unul dintre cei mai mari teologi ai creștinismului timpuriu, scria în secolul al III-lea că sufletele copiilor nebotezați nu sunt condamnate la chinuri, ci intră într-o stare de pace naturală, așteptând învierea generală. Această învățătură a fost treptat abandonată, înlocuită cu doctrine mai severe care serveau interesele instituționale ale bisericii. Copilul nebotezat devenise un instrument de presiune pentru ca părinții să se grăbească să-și aducă pruncii la botez, întărind astfel autoritatea clerului. În Maramureș, bătrânii povestesc și astăzi despre luminițele albe care apar pe câmpuri în nopțile de vară. Aceste lumini, spun ei, sunt sufletele copiilor care au murit fără să fie botezați. Nu sunt strigoi, nu sunt moroi, ci spirite pure care nu pot intra în rai din cauza lipsei tainei, dar nici nu pot fi trimise în iad pentru că nu au păcătuit niciodată.
Ele rămân aici, în lumea noastră, așteptând cu răbdare ziua judecății finale. Un preot bătrân din Bucovina, pe care l-am intervievat în anul 2022, mi-a mărturisit că bunica sa, care trăise la sfârșitul secolului al XIX-lea, îi povestise despre o practică secretă păstrată de moașele din sat. Atunci când un copil murea înainte de botez, moașa lua apă sfințită de la biserică și în secret făcea un fel de botez de urgență, rostind cuvintele esențiale ale tainei. Apoi spunea familiei că pruncul a fost botezat în duh și astfel sufletul copilului putea merge în rai. Biserica oficială condamna această practică, dar preoții din sate închideau ochii, înțelegând durerea părinților. Ei știau că dogma oficială era prea aspră, prea neîndurătoare față de o realitate pe care o vedeau în fiecare zi. Bebelușii care mureau în timpul nașterii, copiii care se stingeau din cauza bolilor înainte de a putea fi duși la biserică. Puteau aceste suflete nevinovate să fie condamnate pentru circumstanțe în afara controlului lor? Manuscrisul de la Putna vorbește despre o slujbă specială, numită Panahida pruncilor nevinovați, care se făcea în secret pentru sufletele acestor copii. Această slujbă nu era înregistrată în registrele oficiale ale bisericii, dar era cunoscută de preoții cu inimă mare, care înțelegeau că mila lui Dumnezeu este mai mare decât orice regulă scrisă de oameni. În această slujbă se citea o rugăciune specială, în care se cerea lui Dumnezeu să primească aceste suflete în împărăția sa, recunoscând nevinovăția lor absolută. Textul acestei rugăciuni a supraviețuit în doar 3 manuscrise cunoscute, toate aflate în arhivele închise ale marilor mănăstiri. În rugăciune se spune așa: Doamne Iisuse Hristoase, care ai binecuvântat pruncii și ai zis că a lor este împărăția cerurilor, primește în brațele tale milostive pe acești copii care n-au apucat să primească pecetea botezului, nu din voia lor, ci din rânduiala ta cea de neînțeles. Ei sunt fără de păcat, iar tu ești iertarea tuturor păcatelor. Această rugăciune a fost interzisă oficial în secolul al XIX-lea, când biserica a devenit mai rigidă în aplicarea dogmelor sale, dar tradiția orală a păstrat-o vie în satele izolate din munți, unde oamenii aveau o înțelegere mai profundă a milei divine decât teologii de la oraș. În secolul al IV-lea, Sfântul Augustin a introdus în teologia occidentală conceptul de păcat originar, o doctrină care avea să schimbe radical înțelegerea despre botez și mântuire. Conform acestei învățături, fiecare om se naște cu păcatul lui Adam în suflet și singura cale de a fi curățat de acest păcat este prin botez. Astfel, un copil care moare nebotezat rămâne purtător al păcatului originar și nu poate intra în împărăția cerurilor. Această doctrină a fost adoptată treptat și de Biserica Răsăriteană, dar niciodată cu aceeași rigiditate ca în Occident. Teologii ortodoxi au păstrat întotdeauna o anumită ambiguitate în această chestiune, recunoscând că misterul mântuirii este prea profund pentru a fi cuprins în formule dogmatice simple. Sfântul Ioan Gură de Aur, de exemplu, vorbea despre o stare intermediară pentru aceste suflete, nici rai, nici iad, ci un loc de pace naturală. Documentele de la Mănăstirea Moldovița, datând din anul 1647, descriu o dispută teologică între 2 călugări savanți despre soarta sufletelor copiilor nebotezați. Unul dintre ei, ieromonahul Paisie, susținea că acești copii nu pot fi mântuiți fără botez, pentru că așa scrie în Scriptură. Celălalt, ieromonahul Ghelasie, argumenta că Scriptura trebuie înțeleasă în spiritul ei, nu în litera ei moartă, și că un Dumnezeu de dragoste nu poate condamna suflete nevinovate. Disputa nu a fost niciodată rezolvată oficial, iar manuscrisul care o consemnează s-a pierdut pentru secole, până când,
a fost redescoperit în timpul unor lucrări de restaurare. Acest document ne arată că problema a fost întotdeauna controversată în cadrul bisericii, că nu a existat niciodată un consens clar despre acest subiect. Ceea ce ni se prezintă astăzi ca dogmă neîndoielnică este de fapt rezultatul unei lupte teologice lungi și chinuitoare. În Transilvania, în Cătunul Viscri, există o legendă veche despre o femeie care și-a pierdut 3 copii la naștere, toți fără să fie botezați. Femeia, disperată, a mers la un bătrân pustnic care trăia într-o peșteră din Carpați și l-a întrebat dacă copiii ei sunt în iad. Pustnicul i-a răspuns: sufletele copiilor tăi sunt ca florile care răsar primăvara, dar sunt culese de o furtună înainte de a se deschide. Ele nu au păcătuit, deci nu pot fi pedepsite, dar nici nu au fost sfințite prin botez, deci nu pot intra în rai. Ele așteaptă, ca și noi toți, ziua în care Hristos va veni să-i judece pe cei vii și pe cei morți. Această legendă, transmisă din generație în generație, păstrează o înțelegere intuitivă a adevărului pe care teologia oficială l-a pierdut. Poporul simplu, cu credința lui neșcolită, dar profundă, a păstrat vie convingerea că Dumnezeu este mai milostiv decât ne învață preoții de pe Amvon. Ei știau, din experiența lor directă cu suferința și moartea, că un copil nu poate fi vinovat pentru că n-a apucat să fie botezat. La Sarmizegetusa Regia, placa de bronz descoperită de arheologi conține o inscripție care poate fi tradusă aproximativ astfel: copilul care se întoarce la lumină înainte de vârsta cunoașterii nu este mort, ci doar neîmplinit. Sufletul lui rămâne în pragul lumilor, așteptând să fie chemat înapoi când vremea va fi potrivită. Această credință dacică pare să recunoască o realitate pe care creștinismul ulterior a negat-o: existența unei stări intermediare pentru sufletele copiilor. Este interesant că această viziune dacică seamănă foarte mult cu ceea ce scria Origen în secolul al III-lea. Oare ar putea exista o înțelepciune ancestrală comună mai multor civilizații despre natura sufletului copilului? O înțelegere care a fost pierdută pe măsură ce religia s-a instituționalizat și s-a îndepărtat de experiența spirituală directă? În anul 2018-lea, un teolog ortodox român, părintele Dumitru Stăniloae, a scris un articol în care punea la îndoială doctrina tradițională despre copiii nebotezați. El argumenta că botezul nu este o condiție absolută pentru mântuire, ci un dar pe care Dumnezeu îl oferă bisericii pentru a-i ajuta pe credincioși să se unească cu Hristos. Dar în cazurile în care botezul nu este posibil, mila lui Dumnezeu poate acționa în mod direct, fără intermediul tainelor. Această poziție a fost considerată prea radicală de mulți dintre confrații săi, dar părintele Stăniloae nu a cedat niciodată. El știa că teologia trebuie să fie în slujba vieții, nu invers, și că o doctrină care condamnă suflete nevinovate nu poate fi cu adevărat creștină. Articolul său a fost publicat într-o revistă teologică obscură și apoi a căzut în uitare, dar cuvintele lui rămân valabile și astăzi. În Maramureș, în satul Breb, un caz documentat din anul 1930, și doi ne oferă o perspectivă tulburătoare asupra acestei probleme. O femeie tânără a născut un copil mort, iar moașa, văzând durerea mamei, a luat apă dintr-un izvor sfințit de un pustnic și a botezat copilul în secret, înainte ca preotul să ajungă. Când preotul a aflat, a condamnat această practică ca fiind invalidă, spunând că doar un preot hirotonisit poate săvârși taina botezului. Dar în noaptea aceea, atât mama cât și moașa au avut același vis. Copilul le-a apărut în vis, zâmbind, înconjurat de o lumină albă, și le-a spus: „Nu vă tânguiți pentru mine, căci sunt în pace. Dumnezeu a primit gestul vostru de dragoste mai presus de orice regulă scrisă.
Dimineața, când și-au povestit una alteia visul, au înțeles că primiseră un semn ceresc. Povestea s-a răspândit în sat și, de atunci, moașele din zonă au continuat această practică în secret. Biserica oficială nu a recunoscut niciodată validitatea acestor botezuri de urgență, dar nici nu a pedepsit cu prea multă asprime pe cei care le practicau. Preoții înțelepți știau că există o diferență între litera legii și spiritul ei, între regula rigidă și mila divină. Ei lăsau aceste cazuri în seama conștiinței fiecăruia, recunoscând că în astfel de situații limită, credința simplă a oamenilor poate fi mai aproape de adevăr decât dogma oficială. Un alt manuscris, descoperit la mănăstirea Sucevița în anul 2013, conține o poveste șocantă despre un călugăr care a avut o viziune despre lumea de dincolo. În această viziune, el a fost dus de un înger să vadă grădina pruncilor, un loc plin de lumină și pace, unde sufletele copiilor nebotezați cresc și se dezvoltă sub îngrijirea îngerilor. Ei nu suferă, nu sunt în întuneric, ci se pregătesc pentru ziua când vor fi reuniți cu părinții lor în împărăția cerurilor. Viziunea călugărului de la Sucevița descrie în detaliu acest loc misterios unde sufletele copiilor așteaptă. El spune că a văzut mii de copii de toate vârstele, de la nou-născuți până la cei de 7 ani, jucându-se în câmpii pline de flori care nu se ofilesc niciodată. Fiecare copil era însoțit de un înger păzitor care îi învăța despre dragoste și bunătate, pregătindu-l pentru ziua când va putea intra în împărăția deplină. Ceea ce este cu adevărat remarcabil în această viziune este că ea contrazice complet doctrina oficială a bisericii. Potrivit dogmei, copiii nebotezați nu pot vedea fața lui Dumnezeu, iar unii teologi susțin chiar că ei se află într-o stare de suferință, chiar dacă nu la fel de intensă ca iadul propriu-zis. Dar viziunea călugărului prezintă o imagine complet diferită. Copiii sunt fericiți, în pace și sub protecția divină. Manuscrisul a fost declarat suspect de autoritatea bisericească din acea vreme și a fost ascuns în arhivele mănăstirii, departe de ochii credincioșilor simpli. Motivul oficial era că viziunea nu era conformă cu învățătura ortodoxă și putea induce în eroare pe cei slabi în credință, dar motivul real era probabil că această viziune punea la îndoială una dintre doctrinele fundamentale care susțineau autoritatea bisericii, necesitatea absolută a botezului pentru mântuire. În Bucovina, în satul Vatra Moldoviței, există o altă poveste care circulă printre bătrâni. În anul 1889, o femeie pe nume Ileana și-a pierdut fetița de 6 luni din cauza unei boli cumplite. Copilul nu fusese botezat pentru că familia era prea săracă să plătească taxa cerută de preot pentru săvârșirea tainei. Ileana era disperată, convinsă că sufletul fetiței ei va fi condamnat pe vecie. În seara de după înmormântare, Ileana a adormit plângând și a avut un vis extraordinar. A văzut-o pe fetița ei într-o grădină luminoasă, purtată în brațe de o femeie îmbrăcată în albastru, care semăna cu icoana Maicii Domnului din biserica satului. Femeia i-a spus: "Nu plânge, mamă, pentru că eu am primit acest suflet nevinovat sub ocrotirea mea. Ea va fi cu mine până în ziua când toți cei adormiți vor învia." Ileana s-a trezit mângâiată și a povestit visul la toate vecinele din sat. Povestea a ajuns la urechile preotului, care a mustrat-o pe Ileana pentru că răspândește învățături false. El a spus că visele sunt înșelătoare și că trebuie să accepte că fetița ei nu este în rai. Dar Ileana nu a mai plâns niciodată după acea noapte. Ea știa, cu o certitudine care venea din adâncul sufletului ei, că visul era adevărat și că fiica ei era în siguranță în brațele Maicii Domnului. Această poveste ridică o întrebare fundamentală. De ce Maica Domnului, care este numită ocrotitoarea tuturor celor aflați în nevoi,
nu ar putea să primească sub protecția ei sufletele copiilor nebotezați? Teologia oficială nu oferă un răspuns satisfăcător la această întrebare. Ea se limitează să repete că așa spune dogma, fără să explice de ce o mamă cerească ar fi mai puțin milostivă decât o mamă pământească. La mănăstirea Voroneț, un preot pe nume Ghenadie a ținut un jurnal personal în care a consemnat toate cazurile neobișnuite cu care s-a confruntat de-a lungul vieții sale. Într-o însemnare din anul 1723, el descrie cazul unei femei care a venit la spovedanie plângând. Ea îi spusese că și-a pierdut 3 copii la naștere, toți nebotezați, și că se simte vinovată că nu i-a putut salva sufletele. Preotul Ghenadie, în loc să o mustre sau să-i confirme temerile, i-a spus ceva neașteptat. Dumnezeul nostru nu este un Dumnezeu al regulilor și condițiilor, ci un Dumnezeu al dragostei. El vede inima ta și durerea ta și știe că ai fi făcut orice pentru a-ți boteza copiii dacă ai fi putut. Crede că El îi va primi în împărăția sa, pentru că El este mai milostiv decât toți oamenii la un loc. Femeia a plecat mângâiată, iar preotul a scris în jurnalul său: poate că am greșit teologic, dar sunt sigur că am acționat corect creștinește. Acest jurnal a fost descoperit în anul 2017, când vechiul chili al preotului Ghenadie a fost renovat. Citirea lui a provocat dezbatere aprinse în cadrul comunității monastice. Unii susțineau că preotul Ghenadie a fost prea îngăduitor și a dat speranțe false, în timp ce alții argumentau că el a demonstrat adevărata înțelegere creștină a milei divine. Jurnalul a fost în cele din urmă arhivat și accesat doar de cercetători cu permisiune specială. În Transilvania, în zona Sibiului, există o legendă despre o biserică mică din secolul al XV-lea, construită special pentru rugăciunea părinților care și-au pierdut copiii nebotezați. Această biserică, numită Biserica Îngerilor Adormiți, avea o icoană specială a Maicii Domnului înconjurată de copii mici. Credincioșii veneau aici să aprindă lumânări și să se roage pentru sufletele pruncilor lor. Biserica a fost demolată în secolul al XIX-lea de către autoritatea bisericească, care considera că practicile de acolo erau prea apropiate de superstiție. Dar fundația ei a fost descoperită în anul 2011 de către arheologi, împreună cu 10 de obiecte votive lăsate de părinți îndoliați. Jucării mici, îmbrăcămințe de bebeluși, cruciulițe din lemn. Fiecare obiect poartă mărturie despre durerea unui părinte care a încercat să facă ceva, orice, pentru sufletul copilului său pierdut. Profesorul Andrei Pleșu, un important filosof și teolog român contemporan, a scris într-un eseu despre paradoxul copiilor nebotezați. El remarcă că doctrina oficială pune pe credincioși în situația imposibilă de a accepta că un Dumnezeu infinit de bun și infinit de milostiv poate condamna un suflet care nu a avut nicio posibilitate de a alege. Această contradicție, spune Pleșu, a creat o tensiune profundă în conștiința creștină, o tensiune care nu a fost niciodată rezolvată satisfăcător. Pleșu sugerează că soluția nu stă în modificarea dogmei, ci în recunoașterea limitelor rațiunii umane în fața misterului divin. Poate că întrebarea însăși este pusă greșit, spune el. Poate că nu trebuie să știm cu exactitate ce se întâmplă cu sufletele acestor copii, ci să avem încredere că Dumnezeu, în înțelepciunea și mila sa, va face ceea ce este drept și bun. În arhivele Patriarhiei Române, într-un dosar datând din anul 1952, se află o corespondență extraordinară între un părinte profesor de teologie și un preot de mir care îl întrebase despre soarta unui copil nebotezat. Profesorul, al cărui nume a fost șters din documente, răspunde cu o sinceritate uimitoare: Dragă frate întru Hristos, întrebarea ta mă chinuie și pe mine de mulți ani.
Dogma ne spune un lucru, dar inima noastră ne spune altceva. Nu pot să cred că Dumnezeul dragostei poate să condamne un suflet nevinovat. Această scrisoare nu a fost niciodată publicată oficial, dar a circulat în copii printre preoții mai îndrăzneți care își puneau aceleași întrebări. Ea arată că îndoiala nu este ceva străin chiar și celor mai învățați teologi, că între ceea ce predăm și ceea ce credem cu adevărat există adesea o prăpastie. Dar teama de a fi acuzat de erezie, de a fi exclus din comunitatea bisericească, îi face pe mulți să tacă și să accepte public ceea ce resping în particular. La Mănăstirea Neamț, în biblioteca veche care adăpostește manuscrise din secolele trecute, există un text extraordinar de rar, o copie după un document bizantin din secolul al IX-lea. Textul descrie o dispută între doi patriarhi despre natura sufletului copiilor. Unul dintre ei, patriarhul Ioan al VII-lea de Constantinopol, susținea că sufletul copilului nebotezat este ca o carte neînscrisă, nu conține păcate, dar nici nu poartă pecetea harului divin. Astfel, el se află într-o stare neutră, nici blestemată, nici binecuvântată. Celălalt patriarh, ale cărui nume s-a pierdut în istorie, argumenta că un suflet nu poate fi neutru pentru că existența însăși este un dar de la Dumnezeu și, prin urmare, o binecuvântare. Un copil care vine pe lume și care moare înainte de a păcătui este prin însăși nevinovăția lui mai aproape de starea originală din Eden decât orice adult botezat. Astfel, concluzia lui era că acești copii nu au nevoie de botez pentru a fi mântuiți, pentru că ei nu s-au îndepărtat niciodată de Dumnezeu. Această poziție a fost declarată eretică, iar patriarhul care a susținut-o a fost silit să se retragă. Dar argumentul său a rămas în manuscrise, așteptând să fie redescoperit de generațiile viitoare. Este interesant că o poziție similară a fost adoptată de unii teologi protestanți în secolul al XVI-lea, ceea ce sugerează că ea corespunde unei intuiții profunde a credinței creștine, indiferent de denominație. În satul Dragomirești din Maramureș, în anul 1967, s-a întâmplat ceva care a rămas în memoria localnicilor până astăzi. O femeie pe nume Maria a născut un copil prematur care a trăit doar câteva ore. Copilul nu a putut fi botezat pentru că preotul era plecat în alt sat pentru o înmormântare. Maria era disperată, dar bunica ei, o femeie în vârstă de peste 90 de ani, i-a spus: "Nu te teme, fiica mea. Eu am văzut multe în viața mea lungă și știu că Dumnezeu nu va abandona un suflet nevinovat." Bunica a luat copilul în brațe și a rostit o rugăciune veche pe care o știa de la bunica ei: "Doamne, stăpânul cerului și al pământului, primește acest suflet curat în brațele tale. El n-a cunoscut păcatul și n-a avut parte de botez, dar tu cunoști inima noastră și dorința noastră de a-l face al tău. Fă după mila ta, nu după legea noastră." După ce a rostit această rugăciune, a stropit copilul cu apă din fântâna bisericii și a făcut semnul crucii pe frunte. Când preotul s-a întors și a aflat ce s-a întâmplat, a fost furios la început. Dar bătrâna i-a spus cu calm: "Părinte, eu am 93 de ani și voi sta în curând înaintea lui Dumnezeu. Dacă am greșit, El mă va judeca. Dar nu pot să cred că un Dumnezeu care a murit pentru noi pe cruce va respinge un suflet pentru care o bătrână ca mine a îndrăznit să se roage." Preotul s-a liniștit și nu a mai spus nimic. A înmormântat copilul cu o slujbă discretă și a trecut cazul sub tăcere. Această poveste ilustrează o realitate pe care teologii o ignoră adesea. În viața reală, în momentele de criză și durere extremă, oamenii simpli trebuie să găsească soluții practice la probleme pe care teologia le lasă fără răspuns. Ei nu au luxul de a aștepta ca sinodul să clarifice o doctrină sau ca un patriarh să emită o decizie. Ei trebuie să acționeze
în lumina conștiinței lor și a credinței lor și să se roage ca Dumnezeu să primească gestul lor, oricât de imperfect ar fi. În Dobrogea, în zona Măcinului, există o practică veche, documentată pentru prima dată în anul 1836. Când un copil murea nebotezat, familia planta un copac tânăr pe mormântul lui și se ruga ca sufletul copilului să crească împreună cu copacul spre cer. Ei credeau că, pe măsură ce copacul își înalță ramurile spre lumină, sufletul copilului se apropie tot mai mult de Dumnezeu până când în cele din urmă va fi primit în împărăția cerurilor. Biserica nu a încurajat această practică, dar nici nu a interzis-o cu strictețe. Preoții înțelegeau că oamenii aveau nevoie de un gest concret, de ceva tangibil care să le dea speranță și alinare. Cimitirele din zonă sunt pline și astăzi de copaci bătrâni, fiecare dintre ei marcând mormântul unui prunc. Localnicii spun că acești copaci sunt binecuvântați și că nu trebuie tăiați niciodată pentru că în ramurile lor locuiesc sufletele copiilor. Un document din arhivele Mitropoliei Moldovei datat în anul 1791 descrie o anchetă făcută despre o moașă din Iași, care era acuzată că botează copiii în secret. Ancheta a fost deschisă după ce un preot a sesizat că prea mulți copii care mureau la naștere păreau să fi fost botezați, deși nu exista nicio înregistrare oficială. Moașa, o femeie pe nume Safta, a mărturisit că într-adevăr făcea acest lucru, dar nu din spirit de revoltă împotriva bisericii, ci din milă pentru mamele care își pierdeau copiii. Safta a explicat că ea învățase această practică de la mama ei, care la rândul ei o învățase de la bunica ei. Era o tradiție veche, transmisă din generație în generație printre moașe, o formă de rezistență pasivă împotriva unei doctrine pe care ele o considerau prea crudă. Safta a fost pedepsită cu excomunicare pentru 6 luni, dar după ce a împlinit pedeapsa, a continuat să facă același lucru mai discret. Ea credea că va răspunde pentru faptele ei în fața lui Dumnezeu, nu în fața oamenilor. Cazul moașei Safta nu este unic. Cercetările în arhivele bisericești dezvăluie zeci de cazuri similare din secolele al XVIII-lea și al XIX-lea, răspândite în toate provinciile românești. Aceste cazuri arată existența unei tradiții orale puternice, a unei teologii populare care contesta înțelegerea oficială despre botez și mântuire. Moașele, care erau martorii direcții ai nașterii și morții, care văzeau durerea mamelor și nevinovăția pruncilor, au dezvoltat o viziune mai miloasă decât cea a teologilor de scaun. În Oltenia, în județul Vâlcea, la mănăstirea Hurezi, există un fresca ciudată pictată în secolul al XVIII-lea, care a stârnit multe controverse. Fresca reprezintă judecata de apoi, dar în colțul stâng-jos, aproape invizibil pentru privirea neatenă, artistul a pictat un grup de copii mici, înconjurați de o lumină aurie, care sunt conduși de un înger spre poarta raiului. Sub imagine este scrisă o inscripție în slavonă veche: și pruncii vor intra în casa Tatălui. Această frescă pare să contrazică doctrina oficială și ridică întrebarea: a fost aceasta o interpretare personală a pictorului sau reflecta ea o învățătură secretă păstrată în acea mănăstire? Istoricii de artă au dezbătut mult timp semnificația acestei imagini, dar răspunsul rămâne neclar. Ceea ce este cert este că cineva, în urmă cu aproape 3 secole, a avut curajul să picteze pe zidul unei biserici o viziune diferită despre soarta copiilor nebotezați. În anul 2020, teologul ortodox Cristian Sonea a publicat o carte controversată intitulată Mila dincolo de dogmă, în care dedică un capitol întreg problemei copiilor nebotezați. Sonea argumentează că biserica trebuie să facă o distincție clară între ceea ce știm cu certitudine din revelație și ceea ce este speculație teologică.
El susține că afirmația că toți copiii nebotezați sunt pierduți este speculație, nu dogmă revelată, și că biserica ar trebui să adopte o poziție mai umilă și mai miloasă în această chestiune. Cartea a provocat reacții violente din partea unor teologi conservatori care l-au acuzat pe Sonea că încearcă să submineze doctrina ortodoxă. Dar ea a fost primită cu entuziasm de mulți credincioși simpli care au văzut în ea o confirmare a ceea ce inimile lor le spuseseră întotdeauna, că Dumnezeu nu poate abandona un suflet nevinovat. Cartea s-a vândut în mii de exemplare și a deschis o dezbatere publică despre o temă care fusese mult timp tabu. La Mănăstirea Putna, Părintele Stareț a organizat în anul 2020 și un simpozion teologic despre această problemă, invitând atât teologi conservatori, cât și pe cei mai progresiști să prezinte argumentele lor. Dezbaterile au fost aprinse, dar civilizate, și au arătat că există o diversitate de opinii mult mai mare decât ar sugera discursul oficial al bisericii. La final, Stareț a declarat: "Nu vom ajunge la un consens astăzi, dar important este că am început să vorbim deschis despre o problemă care chinuie sufletele multor credincioși." În zona Apusenilor, în satele izolate din munți, există o credință veche legată de luminițele care apar în nopțile de vară pe lângă cimitire. Oamenii spun că acestea sunt sufletele copiilor nebotezați care nu pot intra în rai, dar nici nu sunt în iad, ci rătăcesc prin lume așteptând ziua judecății. Când vezi o astfel de luminiță, trebuie să te oprești și să rostești o rugăciune pentru acel suflet, și atunci lumina va dispărea mulțumit. Biserica oficială consideră această credință ca fiind o superstiție păgână, o rămășiță a vechilor culte dacice, dar fenomenul în sine este real și documentat de mulți martori de-a lungul secolelor. Explicațiile științifice vorbesc despre gaze de mlaștină sau despre fenomene de fosforescență, dar pentru oamenii din zonă, aceste lumini au o semnificație spirituală profundă. Ele reprezintă sufletele care așteaptă, care nu au fost uitate complet de lume, care speră în mila divină. Un caz documentat din anul 2011 din județul Bihor ne oferă o perspectivă modernă asupra acestei probleme vechi. O tânără mamă pe nume Andreea și-a pierdut bebelușul la naștere din cauza unor complicații. Copilul a murit înainte de a putea fi botezat și Andreea era devastată, nu atât de pierderea în sine, cât de gândul că sufletul copilului ei ar putea fi pierdut pentru eternitate. Andreea a mers la mai mulți preoți căutând alinare. Unii i-au spus brutal că nu există speranță pentru sufletul copilului ei fără botez. Alții au încercat să o consoleze cu vorbe vagi despre mila lui Dumnezeu, fără să ofere răspunsuri concrete. În final, ea a găsit un preot bătrân, pe numele său Părintele Grigore, care i-a vorbit cu o sinceritate rară în rândul clerului. Părintele Grigore i-a spus: "Fiica mea, eu am slujit ca preot 45 de ani și am învățat că există multe lucruri pe care teologia noastră nu le poate explica. Dogma spune un lucru, dar eu am văzut în viața mea prea multe semne ale milei lui Dumnezeu pentru a crede că El ar abandona un suflet nevinovat. Nu îți pot garanta nimic din punct de vedere teologic, dar îți pot spune din experiența mea că Dumnezeu este mai bun decât cele mai bune dogme ale noastre." Andreea a fost profund mișcată de aceste cuvinte. Ea a început să se roage în fiecare zi pentru sufletul copilului ei, nu cu disperare, ci cu încredere că rugăciunile ei vor fi auzite. La un an după pierderea copilului, ea a avut un vis în care și-a văzut fiica, căci fusese o fetiță, într-o grădină luminoasă, jucându-se cu alți copii. Fetița i-a zâmbit și i-a spus: "Mamă, eu sunt bine, nu mai plânge pentru mine." Acest caz contemporan ne arată că problema nu este una doar istorică sau teoretică, ci
ci continuă să afecteze viețile concrete ale oamenilor și astăzi. În ciuda progreselor medicinei moderne, copiii continuă să moară înainte de a putea fi botezați și părinții lor continuă să sufere nu doar din cauza pierderii, ci și din cauza incertitudinii spirituale în care îi lasă doctrina oficială. În Republica Moldova, la mănăstirea Căpriana, există o icoană veche despre care se spune că face minuni pentru părinții care și-au pierdut copiii nebotezați. Icoana o reprezintă pe Maica Domnului ținând în brațe nu un singur prunc, ci mai mulți copii mici dispuși în jurul ei ca petalele unei flori. Tradiția spune că această icoană a fost pictată în secolul al XVI-lea de un călugăr care și-a pierdut propria familie înainte de a se călugări, inclusiv 2 copii mici care au murit la naștere nebotezați. Călugărul, al cărui nume era Isaia, a suferit ani de zile din cauza acestei pierderi, chinuit de îndoiala dacă copiii lui sunt mântuiți. Într-o noapte, după o rugăciune îndelungată, a avut o viziune în care Maica Domnului i-a apărut și i-a spus: „Nu te teme, Isaia, căci copiii tăi sunt cu mine. Eu sunt mama tuturor copiilor, botezați sau nebotezați, și nimeni nu-i poate smulge din brațele mele.” A doua zi, călugărul a început să picteze icoana pe care a văzut-o în viziune. Icoana a devenit rapid un loc de pelerinaj pentru părinții îndoliați. Mulți au mărturisit că după ce s-au rugat în fața ei, au avut vise sau viziuni în care și-au văzut copiii în pace. Biserica oficială nu a recunoscut niciodată aceste minuni ca fiind autentice, dar nici nu a interzis venerarea icoanei. Ea rămâne și astăzi un loc de consolare pentru cei care caută răspunsuri pe care teologia oficială nu le oferă. În anul 2018, un jurnalist român pe nume Radu Ionescu a publicat o serie de articole în care investiga cazuri de copii declarați morți la naștere care, mai târziu, au fost găsiți în viață, vânduți unor familii adoptive sau traficați. Această investigație șocantă a scos la lumină o industrie criminală care profita de durerea părinților, dar ea a ridicat și o întrebare teologică neașteptată. Dacă un copil este declarat mort și părinții cred că a murit nebotezat, ce se întâmplă cu rugăciunile lor pentru acel suflet? Această întrebare poate părea bizară, dar ea atinge o problemă profundă. Rugăciunea are putere în sine, indiferent dacă situația pentru care ne rugăm este reală sau nu. Dacă o mamă se roagă ani de zile pentru sufletul copilului ei mort, dar copilul este de fapt viu undeva, unde se duc acele rugăciuni? Teologii au dezbătut de-a lungul secolelor despre eficacitatea rugăciunii, dar această situație concretă le pune într-o lumină nouă pe toate aceste dezbateri abstracte. La mănăstirea Sihăstria, un preot duhovnic pe nume Părinte Cleopa, care a trăit în secolul al XX-lea, a vorbit des despre problema copiilor nebotezați în predicile sale. El avea o poziție neobișnuit de miloasă pentru timpul său. Spunea că Dumnezeu nu poate fi mai puțin milostiv decât o mamă pământească și că dacă o mamă ar face orice pentru copilul ei, cu atât mai mult va face Dumnezeu pentru sufletele nevinovate. Părintele Cleopa povestea cazul unei femei care venise la el plângând pentru un copil pierdut la naștere. El i-a spus: „Fiica mea, când stai înaintea lui Dumnezeu în rugăciune, nu-i vorbi ca unui judecător sever, ci ca unui părinte iubitor. Spune-i: Doamne, știu că dogma spune un lucru, dar Tu știi durerea mea. Tu care ai dat pe Fiul Tău pentru noi, poți Tu să respingi sufletul copilului meu care n-a avut nicio vină și crede că El Te va asculta.” Această abordare a părintelui Cleopa era revoluționară pentru vremea sa. El deplasa centrul de greutate de la dogmă la relația personală cu Dumnezeu, de la teologie la experiența spirituală directă. Mulți dintre contemporanii lui l-au criticat pentru această poziție, considerând-o prea sentimentală și prea puțin riguroasă teologic.
dar mii de oameni simpli au găsit alinare în cuvintele lui și învățătura lui continuă să influențeze credincioșii și astăzi. În Transilvania, în zona Brașovului, există un cimitir vechi unde sunt înmormântați mulți copii care au murit în epidemiile din secolele trecute. Pe multe dintre mormintele copiilor mai mici de 1 an nu este niciun semn că ar fi fost botezați. Acest lucru sugerează că, în vremurile acelea, când moartea era o prezență constantă, preoții nu mai insistau prea mult asupra botezului de urgență. Ei înțelegeau că, în fața morții în masă, regulile rigide trebuiau să cedeze loc compasiunii umane. Un document din arhivele parohiale, datat în anul 1762, descrie o epidemie de ciumă care a ucis sute de copii în zonă. Preotul local scrie: "Am înmormântat astăzi 23 de copii, majoritatea nebotezați. Nu am mai întrebat despre botez, căci mi se părea o cruzime să mai adaug și această povară asupra durerii părinților. M-am rugat pentru toți, botezați și nebotezați deopotrivă, și am încredințat sufletele lor milei lui Dumnezeu, care este mai mare decât înțelegerea noastră." Acest preot anonim din secolul al XVIII-lea a înțeles ceva fundamental, că în fața suferinței umane concrete, dogma trebuie să își găsească locul corect. Ea nu poate deveni un instrument de tortură spirituală pentru cei care deja suferă. Dumnezeu, care este esența dragostei, nu poate cere să adăugăm durere la durere, să condamnăm suflete în numele Lui. În anul 2019, Facultatea de Teologie din București a organizat o conferință internațională despre problemele neprezolvate ale teologiei contemporane. Una dintre sesiuni a fost dedicată exclusiv chestiunii copiilor nebotezați. Au participat teologi din diferite țări ortodoxe și a fost remarcabil să se constate că în toate culturile ortodoxe există aceeași tensiune între doctrina oficială și practica pastorală, între ceea ce predăm și ceea ce facem de fapt. Un teolog grec a prezentat un caz din Grecia în care un preot a fost suspendat pentru că a oficiat o slujbă de înmormântare completă pentru un copil nebotezat, în loc să se limiteze la o slujbă redusă, așa cum prevăd canoanele. Preotul și-a apărat decizia spunând că nu putea privi în ochii părinților și să le spună că copilul lor nu merită o înmormântare creștinească completă. Cazul a creat un scandal în Biserica Greciei și a forțat o discuție despre necesitatea de a revizui anumite practici. Un teolog rus prezent la conferința de la București a împărtășit o perspectivă interesantă din tradiția ortodoxă rusă. El a explicat că în Rusia, începând din secolul al XIX-lea, unii teologi au dezvoltat conceptul de apocatastază personală, ideea că fiecare suflet are o cale unică spre mântuire și că Dumnezeu poate acționa în afara cadrelor stabilite de taine. Deși această idee nu a fost niciodată acceptată oficial, ea a influențat modul în care mulți preoți au tratat problema copiilor nebotezați. Teologul rus a citat pe Fyodor Dostoevski, care în romanul Frații Karamazov pune în gura lui Ivan Karamazov o acuzație teribilă împotriva unui Dumnezeu care ar putea condamna copiii nevinovați. Deși Ivan este prezentat ca personaj negativ, întrebările lui au rămas fără răspuns satisfăcător în cadrul ortodoxiei ruse și continuă să tulbure conștiințele credincioșilor până astăzi. În România, la începutul secolului al XX-lea, mișcarea Rugului Aprins, condusă de părintele Dumitru Stăniloae și alți intelectuali creștini, a încercat să aducă o nouă respirație în teologia ortodoxă românească. Deși mișcarea a fost reprimată de autoritatea comunistă, ideile ei au supraviețuit în underground. Una dintre temele discutate în cercurile Rugului Aprins era tocmai problema copiilor nebotezați. Părintele Ioan Iovan, un membru important al mișcării, a scris într-o scrisoare din anul 1946:
Trebuie să recunoaștem că teologia noastră despre copiii nebotezați este inadecvată și chiar crudă. Ea reflectă mai mult influențele juridice ale teologiei occidentale decât spiritualitatea autentică răsăriteană. Ortodoxia adevărată nu judecă pe baza unor formule legale, ci privește la starea inimii și la misterul iubirii divine. Această scrisoare a fost confiscată de securitate și părintele Iovan a fost arestat și torturat. Dar textul a fost păstrat în arhivele secrete și a fost descoperit după căderea comunismului. El arată că și în perioadele cele mai întunecate au existat voci care au îndrăznit să pună la îndoială doctrinele crunte și să pledeze pentru o înțelegere mai miloasă a credinței. În Basarabia, în timpul ocupației sovietice, când biserica era persecutată și multe biserici erau închise, oamenii au dezvoltat forme alternative de religiozitate. Una dintre acestea era practica botezului de casă, făcut de bunici sau de alte persoane vârstnice din comunitate, în absența preotului. Când un copil se năștea și nu putea fi dus la biserică, familia chema pe cineva din sat, care știa rugăciunile, și făcea un fel de botez improvizat. Biserica oficială nu a recunoscut niciodată validitatea acestor botezuri, dar pentru oamenii simpli, care trăiau sub amenințarea constantă a autorității ateiste, acest gest avea o mare însemnătate spirituală. Ei credeau că, chiar dacă botezul nu era valid în sens canonic, Dumnezeu va privi la intențiile lor și va primi copilul. Această practică a continuat și după căderea Uniunii Sovietice în zonele rurale izolate. Un studiu sociologic realizat în anul 2015 de Universitatea din Iași a arătat că aproape 60% dintre credincioșii ortodoxi români nu acceptă doctrina oficială despre copiii nebotezați. Majoritatea celor intervievați au declarat că ei cred în mila lui Dumnezeu mai presus de orice regulă bisericească. Acest studiu a fost primit cu jenă de autoritățile bisericești, care au preferat să nu comenteze public rezultatele lui. Studiul a pus în evidență o prăpastie majoră între învățătura oficială a bisericii și credința reală a oamenilor simpli. Această prăpastie nu este nouă, ea a existat întotdeauna, dar în epoca modernă, când oamenii sunt mai educați și mai dispuși să pună întrebări, ea devine tot mai vizibilă și mai problematică. Biserica se află în fața unei alegeri, să continue să ignore această prăpastie sau să încerce să o reducă prin reformarea doctrinei. La mănăstirea Râșca din Republica Moldova, egumena Filofteia, o călugăriță cu o reputație de înțelepciune spirituală, a devenit cunoscută pentru modul în care consiliază femeile care și-au pierdut copiii nebotezați. Ea nu le vorbește despre dogmă sau despre canoane, ci le povățuiește să se roage direct lui Dumnezeu cu încredere deplină în mila lui. Le spune: Maica Domnului este mama tuturor, iar ea nu va lăsa niciun copil să fie pierdut. Egumena Filofteia organizează în fiecare an, în ziua de 2 iunie, o slujbă specială de pomenire pentru toți copiii morți înainte de botez. Deși această slujbă nu este aprobată oficial de Mitropolia Moldovei, ea se desfășoară de peste 20 de ani și adună sute de femei din toată țara. În timpul slujbei, fiecare mamă aprinde o lumânare și rostește în șoaptă numele copilului ei. Este un moment de durere împărtășită, dar și de speranță comună. Această practică arată cum biserica de jos, biserica credincioșilor simpli și a preotului pastoral găsește soluții la problemele pe care biserica de sus, biserica ierarhilor și teologilor, le lasă fără răspuns. Este o formă de creativitate spirituală care permite credinței să supraviețuiască în ciuda rigidității doctrinare. În Italia, la Vatican, Comisia Teologică Internațională a publicat în anul 2007 un document intitulat Speranța de mântuire pentru copiii care mor fără botez. Documentul reconsidera vechea doctrină catolică,
despre limb și sugera că există motive serioase pentru a spera că acești copii sunt mântuiți. Deși Biserica Ortodoxă nu a adoptat oficial această nouă poziție, mulți teologi ortodoxi au salutat-o ca fiind un pas în direcția corectă. Documentul Vaticanului recunoaște că doctrina tradițională despre copiii nebotezați a cauzat multă suferință spirituală de-a lungul secolelor și că este timpul ca biserica să adopte o poziție mai miloasă, mai în concordanță cu imaginea unui Dumnezeu iubitor. Deși textul este prudent și plin de rezerve teologice, el marchează o schimbare semnificativă în gândirea creștină despre această problemă. În țările nordice, unde secularizarea a avansat mult mai rapid decât în România, Biserica Ortodoxă se confruntă cu o altă dimensiune a acestei probleme. Mulți părinți tineri nu mai botează copiii din principiu, considerând că fiecare persoană ar trebui să aleagă singură religia când devine adultă. Ce se întâmplă dacă unul dintre acești copii moare în copilărie sau adolescență? Pot părinții cere o înmormântare creștină pentru un copil care nu a fost botezat nu din neglijență, ci din convingere? Un preot ortodox român care slujește în Norvegia mi-a povestit cazul unei familii mixte în care mama era româncă ortodoxă, iar tatăl, norvegian, ateu. Cuplul a decis să nu boteze copiii și să îi lase să aleagă singuri când vor fi mari. Când fetița lor de 6 ani a murit într-un accident, mama a venit la preot cerând o înmormântare creștină. Tatăl se opunea spunând că ar fi ipocrit să faci o ceremonie religioasă pentru un copil care nu fusese crescut în credință. Preotul s-a aflat într-o situație imposibilă. Din punct de vedere canonic, nu putea face o înmormântare completă pentru un copil nebotezat. Dar din punct de vedere uman, nu putea refuza unei mame îndoliate. În final, el a găsit un compromis. A făcut o slujbă de pomenire în numele iubirii creștine, fără să o numească oficial înmormântare ortodoxă. A citit psalmi și rugăciuni generale, fără să folosească formulele specifice pentru cei adormiți în credință. Acest caz ilustrează cum problemele teologice vechi capătă dimensiuni noi în contextul modern. Secularizarea, multiculturalismul, căsătoriile mixte, toate acestea creează situații pentru care teologia tradițională nu are răspunsuri gata făcute. Biserica trebuie să fie creativă, să găsească echilibrul între fidelitatea față de tradiție și compasiunea față de suferința umană reală. În România, începând din anul 2010, au apărut pe internet forumuri și grupuri de sprijin pentru părinții care și-au pierdut copiii. Multe dintre discuțiile de pe aceste platforme se învârt în jurul chestiunii spirituale. Ce se întâmplă cu sufletul copilului? În aceste spații virtuale, oamenii își împărtășesc deschis îndoielile și temerile pe care nu ar îndrăzni să le exprime în fața preotului. Este fascinant să citești aceste conversații. Vezi femei care descriu vise în care și-au văzut copiii în lumină, bărbați care povestesc despre semne pe care le-au primit, că pruncul lor este în pace, părinți care își împărtășesc rugăciuni neortodoxe pe care le-au inventat singuri pentru sufletele copiilor lor. Toate acestea arată o creativitate spirituală uimitoare, o refuzul de a accepta o dogmă care pare incompatibilă cu intuiția profundă despre natura divină. Un post deosebit de emoționant, scris de o mamă în anul 2017, a devenit viral pe Facebook. Ea descria cum și-a pierdut gemenii la naștere și cum preotul de la biserica ei i-a spus brutal că sufletele lor sunt pierdute pentru că nu au fost botezați. Femeia scria: "Nu pot să cred într-un Dumnezeu care ar condamna bebelușii mei. Dacă asta înseamnă să fiu ortodox, atunci prefer să nu mai fiu ortodoxă. Prefer să cred în Dumnezeul pe care inima mea îl cunoaște, decât în Dumnezeul pe care îl predică preoții." Acest post a primit mii de comentarii, majoritatea de susținere.
Mulți oameni au împărtășit povești similare și aproape toți au exprimat aceeași revoltă împotriva unei doctrine pe care o consideră crudă și neomanoasă. Câțiva preoți au intervenit în discuție încercând să nuanțeze poziția oficială a bisericii, dar mulți dintre ei au admis că și ei au îndoieli despre această învățătură. Această dezbatere publică este ceva nou în ortodoxia românească. În trecut, astfel de chestiuni erau discutate doar în cercuri restrânse, între teologi sau în cadrul familiei. Dar internetul a democratizat discursul teologic, permițând oamenilor simpli să își exprime opiniile și să pună la îndoială autoritatea clerului. Este o dezvoltare pe care mulți în ierarhia bisericească o privesc cu teamă, dar care este probabil inevitabilă în epoca modernă. La mănăstirea Antim din București, părintele Teofil, un tânăr preot cu studii de teologie la Oxford, a început în anul 2018 o serie de predici despre teologia milei. În una dintre aceste predici, el a abordat direct problema copiilor nebotezați. A spus: trebuie să avem curajul să recunoaștem că unele dintre doctrinele noastre tradiționale nu mai corespund înțelegerii noastre contemporane despre natura lui Dumnezeu. Un Dumnezeu care condamnă bebeluși este un Dumnezeu creat după chipul și asemănarea oamenilor cruzi, nu Dumnezeul revelat de Iisus Hristos. Aceste cuvinte au provocat un scandal. Părintele Teofil a fost convocat de episcopul său și i s-a cerut să se retracteze. El a refuzat, spunând că nu poate predica ceva în care nu crede. În final, i s-a interzis să mai predice timp de 6 luni. Dar predica lui a fost înregistrată și distribuită pe internet, unde a fost ascultată de 10.000 de oameni. Mulți credincioși l-au susținut public, cerând ierarhiei să aibă mai mult curaj în abordarea acestor chestiuni sensibile. Cazul părintelui Teofil arată tensiunea crescândă între teologia academică modernă și practica pastorală conservatoare. Tinerii preoți educați în universități occidentale vin cu o sensibilitate diferită față de chestiunile de doctrină. Ei sunt mai puțin dispuși să accepte formulări tradiționale doar pentru că sunt tradiționale și mai interesați să găsească răspunsuri care au sens pentru oamenii de azi. În anul 2022, în timpul pandemiei de COVID-19, numărul de copii născuți morți sau decedați în primele zile de viață a crescut îngrijorător din cauza supra-solicitării sistemului medical. Multe dintre aceste decese au avut loc în condiții în care botezul nu a fost posibil. Această situație a readus în prim plan vechea problemă teologică, dar acum într-un context medical modern care a adăugat noi dimensiuni de complexitate. Un caz care a atras atenția mass media a fost cel al unui bebeluș care a fost menținut în viață artificial timp de 3 săptămâni în secția de terapie intensivă neonatală. Părinții doreau să fie botezat, dar regulamentele spitalului nu permiteau accesul preotului în secție din cauza riscului de infecție. Când copilul a decedat în cele din urmă, mama a acuzat atât spitalul cât și biserica, pentru că nu au găsit o soluție. Ea a spus: aveți aparate care țin în viață un corp, dar nu aveți flexibilitate să salvați un suflet. Acest caz a generat o dezbatere publică aprigă. Unii au susținut că regulamentele medicale trebuie să aibă prioritate, mai ales în timpul unei pandemii. Alții au argumentat că biserica trebuie să găsească modalități de a administra tainele chiar și în condiții dificile. Câțiva preoți mai îndrăzneți au sugerat că ar trebui să permitem rudelor credincioase să efectueze botezuri de urgență în astfel de situații extreme, dar această propunere a fost respinsă de autoritatea bisericească. În Spania, Biserica Ortodoxă Română din diaspora s-a confruntat cu un caz similar. Un preot român a fost chemat de urgență la spital pentru a boteza un bebeluș muribund
dar a ajuns cu câteva minute prea târziu. Părinții erau devastați, convinși că sufletul copilului lor era pierdut. Preotul, în disperarea momentului, a făcut ceva neobișnuit. A pus apă sfințită pe fruntea copilului mort și a rostit formula botezului, spunând că face acest lucru în speranța învierii și în numele milei lui Dumnezeu. Când autoritățile bisericești au aflat despre acest gest, au fost furioase. Canoanele bisericești sunt clare. Nu poți boteza pe cineva care a murit deja. Preotul a fost suspendat din slujire pentru 3 luni, dar reacția credincioșilor a fost complet diferită. Mii de oameni au semnat o petiție în sprijinul preotului, spunând că el a făcut ceea ce orice preot cu inimă ar fi făcut în acea situație. Petrecerea a fost trimisă Patriarhiei Române, dar nu a primit niciodată un răspuns oficial. În arhivele Patriarhiei, într-un raport confidențial din anul 2019, se recunoaște că problema copiilor nebotezați creează o tensiune pastorală semnificativă și necesită o reevaluare teologică serioasă. Raportul menționează că tot mai mulți preoți tineri cer clarificări și că credincioșii simpli nu mai acceptă răspunsurile tradiționale. Dar până acum, nicio acțiune oficială nu a fost întreprinsă pentru a aborda această problemă. De ce această reticență? Unii teologi susțin că orice schimbare în doctrină ar deschide ușa unei cascade de revizuiri care ar putea submina autoritatea bisericii. Dacă recunoaștem că am greșit în această chestiune, ce alte doctrine ar putea fi puse la îndoială? Această teamă de a pierde controlul doctrinar este înțelegibilă, dar ea vine cu un cost: pierderea credibilității în ochii credincioșilor și, mai grav, perpetuarea unei învățături care cauzează suferință reală. La Sibiu, în timpul adunării Congresului Mondial al Bisericilor Ortodoxe din anul 2007, s-a organizat un panel despre provocările teologice contemporane. Unul dintre participanți, un episcop din Serbia, a avut curajul să ridice problema copiilor nebotezați. El a spus: "Știm cu toții că aceasta este o rană deschisă în teologia noastră. Știm că ceea ce predăm oficial și ceea ce credem în inima noastră sunt adesea 2 lucruri diferite. Cât timp vom mai continua această ipocrizie?" Cuvintele episcopului au fost întâmpinate cu o tăcere jenantă. După câteva momente, patriarhul gazdă a încercat să schimbe subiectul, dar episcopul sârb a insistat: "Nu putem ignora această problemă pentru că este dificilă. Avem obligația morală față de toți părinții care suferă să găsim un răspuns mai milostiv." În final s-a convenit că va fi formată o comisie pentru a studia problema. Dar până astăzi, această comisie nu s-a întrunit niciodată. În satele din Maramureș, bătrânii păstrează o tradiție care datează din vremuri imemoriale. Atunci când un copil moare nebotezat, ei plantează un măr lângă mormânt și spun: "Când pomul acesta va da roade, sufletul pruncului va fi copt pentru rai." Este o credință simplă, poate naivă din punct de vedere teologic, dar plină de speranță și de încredere în bunătatea divină. Acești oameni simpli au înțeles ceva ce teologii nu reușesc să exprime, că mântuirea nu este o formulă juridică, ci un act de dragoste continuă. La mănăstirea Putna, în camera unde a fost descoperit manuscrisul vechi despre grădina nevinovaților, călugării au creat un mic muzeu. Pe unul dintre pereți este expusă o copie a manuscrisului, iar vizitatorii pot citi textul în traducere. Mulți părinți care și-au pierdut copiii vin aici să se roage. Ei aprind lumânări și lasă scrisori pentru sufletele pruncilor lor. Aceste scrisori sunt păstrate într-o cutie specială și sunt citite o dată pe an, în ziua de 1 iunie, ziua copilului, când călugarii fac o pomenire specială pentru toți copiii morți înainte de botez. În ultimii ani, mișcarea pentru reformă în teologia ortodoxă românească a câștigat teren în ciuda rezistenței din partea ierarhiei conservatoare.
Tinerii teologi, mulți dintre ei educați în Occident, aduc o nouă perspectivă asupra problemelor vechi. Ei argumentează că ortodoxia nu înseamnă rigiditate, ci fidelitate față de spiritul Evangheliei, care este spiritul iubirii și al milei, nu al condamnării. Un grup de profesori de teologie de la Universitatea din Cluj a publicat în anul 2020 și un manifest intitulat Pentru o teologie a vieții. În acest document, ei pledează pentru o reexaminare a mai multor doctrine tradiționale, inclusiv cea despre copiii nebotezați. Ei scriu: nu putem pretinde că avem un mesaj de speranță pentru lumea modernă dacă continuăm să predăm o doctrină care condamnă sufletele nevinovate. Este timpul să avem curajul să recunoaștem că mila lui Dumnezeu depășește înțelegerea noastră limitată și formulele noastre dogmatice. Manifestul a fost semnat de peste 100 de teologi, preoți și intelectuali creștini. El a fost trimis Patriarhiei cu cererea de a iniția un proces de revizuire teologică. Până acum, răspunsul oficial nu a venit, dar manifestul a declanșat o dezbatere publică amplă. Mass media seculară a preluat povestea și pentru prima dată în decenii o problemă teologică obscură a devenit subiect de discuție în spațiul public larg. În Ardeal, la mănăstirea Nicula, cunoscută pentru icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului, s-a dezvoltat o practică neoficială de rugăciune pentru copiii nebotezați. În fiecare miercuri seară, un grup de femei se adună într-o capelă laterală și se roagă împreună pentru sufletele acestor copii. Ele nu cer permisiunea nimănui, pur și simplu vin și se roagă. Stareța mănăstirii știe despre această practică și o tolerează, deși nu o aprobă oficial. Una dintre femeile care participă regulat la aceste rugăciuni mi-a mărturisit: biserica ne spune că nu avem voie să ne rugăm pentru copiii nebotezați pentru că ei nu sunt mântuiți. Dar cum poate o mamă să nu se roage pentru copilul ei? Cum poate Dumnezeu să condamne o mamă pentru că își iubește copilul? Așa că ne rugăm în tăcere și lăsăm pe Dumnezeu să decidă ce face cu rugăciunile noastre. Această formă de dezobediență blândă, de rezistență pasivă față de o doctrină pe care o consideră nedreptă, este remarcabilă. Ea arată că credincioșii simpli nu sunt doar receptori pasivi ai învățăturii oficiale, ci agenți activi care își modelează propria spiritualitate în lumina experienței lor de viață și a înțelegerii lor intuitive despre natura divină. În mediul academic teologic internațional, problema copiilor nebotezați a devenit subiect de studiu comparat între diferitele tradiții creștine. Cercetătorii au observat că în toate confesiunile, catolică, ortodoxă, protestantă, există aceeași tensiune între doctrina oficială și practica pastorală. Aceasta sugerează că problema nu este una pur doctrinară, ci una profund umană, care transcende granițele confesionale. Un studiu publicat în anul 2018 în Journal of Ecumenical Studies arată că în toate tradițiile creștine, preoții și pastorii sunt mai miloși în practică decât ar permite doctrina oficială. Când se confruntă cu durerea concretă a unui părinte îndoliat, majoritatea clerului găsește modalități de a oferi consolere și speranță, chiar dacă aceasta înseamnă să depășească limitele stricte ale teologiei lor oficiale. Aceasta este în esență victoria compasiunii umane asupra rigidității dogmatice. În România contemporană, mai multe organizații neguvernamentale care lucrează în domeniul sănătății maternale și infantile au început să includă și componente de sprijin spiritual pentru părinții care își pierd copiii. Ele oferă consiliere psihologică, dar și facilitează contactul cu preoți care sunt cunoscuți pentru abordarea lor mai deschisă și mai miloasă. Această colaborare între sectorul social și cel religios este încă la început, dar promite o abordare mai holistică
a durerii pierderii unui copil. Doctorul Elena Popescu, care conduce un astfel de program la Spitalul Universitar din București, explică: am observat că pentru mulți părinți, mai ales pentru cei din mediul rural, problema spirituală este la fel de importantă ca și cea psihologică. Ei nu pot începe procesul de vindecare emoțională până când nu primesc asigurări despre soarta spirituală a copilului lor. Din păcate, mulți preoți nu sunt pregătiți să ofere acest tip de sprijin empatic. În urma acestei observații, Facultatea de Teologie din București a început să includă în programul de formare pentru preoți cursuri de consiliere pastorală pentru situații de criză, inclusiv pierderea unui copil. Studenții învață să echilibreze fidelitatea față de doctrină cu compasiunea față de suferința umană, să ofere speranță fără a promite certitudini pe care teologia nu le poate garanta. La nivel internațional, Consiliul Ecumenic al Bisericilor a propus în anul 2020 o declarație comună despre speranța creștină pentru copiii morți prematur. Declarația, care a fost semnată de reprezentanții ai mai multor biserici ortodoxe, catolice și protestante, afirmă că, deși tradițiile noastre doctrinare diferă, suntem uniți în convingerea că un Dumnezeu de dragoste nu va abandona niciun suflet nevinovat și că părinții pot avea încredere în mila divină care depășește înțelegerea noastră. Această declarație nu rezolvă problemele teologice specifice, dar ea creează un spațiu de speranță comună care transcende diferențele doctrinare. Este un exemplu de cum ecumenismul poate fi mai mult decât dialog teologic abstract, putând oferi sprijin spiritual concret pentru oameni în suferință. În satele românești de astăzi, în ciuda secularizării crescânde, credința în mila divină pentru copiii nebotezați rămâne puternică. Bătrânii transmit tinerilor povești și credințe care nu se găsesc în manualele de teologie, dar care păstrează vie speranța în bunătatea lui Dumnezeu. Ei spun că Dumnezeu vede inima, nu actele bisericești, și că un copil este întotdeauna nevinovat în ochii cerului. Aceste înțelepciuni populare, transmise din generație în generație, reprezintă o teologie neșcolită, dar profundă, născută din experiența directă a vieții și morții. Ele pot fi considerate superstiții de către teologii de scaun, dar ele au susținut credința și speranța a nenumărați părinți de-a lungul secolelor. Poate că biserica oficială ar trebui să învețe de la credința poporului, în loc să încerce mereu să o corecteze. Mănăstirea Putna, unde totul a început cu descoperirea manuscrisului vechi, a devenit un loc de pelerinaj pentru părinții îndoliați. Călugării de acolo au înțeles că nu pot oferi certitudini teologice, dar pot oferi ceva la fel de important, un spațiu de rugăciune și speranță. Ei nu judecă, nu condamnă, nu citează canoane. Ei doar ascultă, se roagă împreună cu cei care vin și le amintesc că mila lui Dumnezeu este mai mare decât toate dogmele noastre. În camera unde a fost găsit manuscrisul, pe un perete discret, cineva a scris cu litere mici o rugăciune simplă: Doamne, primește în brațele tale toate sufletele nevinovate și dă pace inimilor celor care îi plâng. Amin. Nu este o rugăciune oficială, nu este aprobată de nicio autoritate bisericească, dar ea exprimă perfect credința simplă și speranța profundă a nenumăraților părinți care au venit aici căutând alinare. Și poate că aceasta este concluzia finală, că în fața misterului vieții și morții, a suferinței și speranței, dogmele noastre rigide trebuie să cedeze locul unei înțelegeri mai profunde a iubirii divine, că Dumnezeu, care este esența dragostei, nu poate fi limitat de formulele noastre teologice, că fiecare suflet, mai ales sufletul nevinovat al unui copil, este prețios în ochii săi și că părinții care își iubesc și își plâng copiii participă la însăși durerea și dragostea divină, chiar dacă
teologia oficială nu poate să le ofere asigurarea pe care o caută. Așadar, ce se întâmplă cu sufletul copiilor nebotezați? Teologia oficială oferă un răspuns, dar inima credincioșilor oferă altul. Între aceste două răspunsuri există o tensiune care nu a fost niciodată rezolvată și care nu poate fi rezolvată complet în această viață. Dar ceea ce putem face este să alegem speranța în loc de frică, mila în loc de judecată și încrederea în bunătatea lui Dumnezeu în loc de respectarea rigidă a unor formule create de oameni. Căci în final, dacă noi, oamenii imperfecți, putem iubi atât de mult încât să suferim pentru copiii noștri, cu cât mai mult va iubi Dumnezeu, Tatăl perfect, toate sufletele nevinovate care vin la El